Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi avem la review nu un telefon, nu un calculator și nu altceva decât o placă grafică de la Asus. Mai precis, Asus Strix Overclock Edition cu chipsetul nou de la Nvidia 2080 cu tehnologia RTX. Numele de GTX s-a schimbat în numele de RTX datorită încorporării tehnologiei Ray Tracing. Ce înseamnă această tehnologie Ray Tracing pe scurt? Ei bine, le dă posibilitatea dezvoltatorilor de jocuri să facă reflexii mult mai naturale și mult mai realiste, spre deosebire de felul clasic în care iau formă reflexiile. Adică, dacă aici am o formă de lumină, o sursă de lumină, iar aici am o suprafață care reflectă lumina, practic nu mai trebuie să stau să mă gândesc la ce unghi pică lumina pe suprafață și apoi să desenez reflexia pe suprafață. Toate acestea vin natural, deoarece tehnologia permite chestia asta. Momentan nu există jocuri care să fie programate în jurul acestei tehnologii, însă există anumite demonstrații, precum cea de la EA Games cu jocul BF5, în care este detaliată această tehnologie de reflexie a razelor de lumină. După cum am spus mai devreme, modelul acesta este un GeForce RTX, nu GTX 2080 și singurul chipset mai bun decât acesta este 2080 Ti-ul. Așadar, această placă este a doua cea mai bună placă care poate să existe la nivel de consumator pe piață. Hai să o desfacem, îi facem un mic unboxing, o demontăm pe aia veche, o punem pe asta nouă, facem niște teste sintetice, ne jucăm puțin, vedem ce FPS-uri scoatem. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam asta ar fi cutia. Mai devreme am uitat să menționez că are Asus Aura Sync. Așadar, LED-urile de pe placa de bază, dacă le ai, se vor sincroniza cu LED-urile de pe carcasă. Overclock Edition, după cum am spus și mai devreme, 8 GB GDDR6. Ok, cam asta ar fi cutia. Cutie în cutie. Ce avem aici? Aici avem un plic de la Asus cu CD-uri cu drivere și, bineînțeles, o cărticică pe care nu o citește absolut nimeni. În cazul în care nu ai un DVD-ROM, bineînțeles, poți să intri pe site să downloadezi driverele și tool-urile necesare. Sub această bucată de spumă avem placa în sine, care este într-o pungă antistatică. Bun. Cam asta ar fi placa. Astea sunt ventilatoarele noi de la Asus. Ei se laudă că aceste ventilatoare sunt cu, nu spun cu cât la sută sunt mai bune, dar spun că produc mai puțin zgomot. De asemenea, palele eliciei sunt legate una de cealaltă, deci nu este precum un ventilator clasic. Portul, care este asigurat de această bucățică mică de cauciuc, ca să nu oxideze pe timpul transportului sau să pui mâna pe ea și așa mai departe. Pe spate avem un buton pentru on-off a iluminării LED-urilor. LED-urile sunt pe aici, așa, pe margine. De asemenea, acest model nu mai are bridge SLI, are bridge NVLink, care este, așa, aici este bridge-ul NVLink. Îmi place foarte mult felul în care este ambalată această placă. Chiar dacă este foarte scumpă, n-ai vrea să se întâmple ceva cu ea pe timpul transportului. De asemenea, dacă se vede, acestea două sunt niște radiatoare imense și aici cele două sloturi pentru alimentare. Deci îți trebuie minimum 650 de W, deoarece asta scrie și pe instrucțiuni. Îți trebuie o sursă de minim 650 de W ca să folosești această placă. De asemenea, aici, la capătul plăcii, avem niște pini pentru ventilatoare. Așadar, în loc să conectezi ventilatoarele de carcasă pe placa de bază, poți să le conectezi la placa video și ele se vor tura în funcție de temperatura plăcii grafice, nu de temperatura procesorului. Așadar, dacă placa este folosită mai intensiv și generează mai multă căldură, culerele de pe carcasă se vor tura și ele ca să poată să răcească întregul compartiment.
Cam asta ar fi placa. Hai să o și montăm. Am să o las aici deocamdată și mă duc să aduc calculatorul ca să putem să demontăm placa veche și să o punem pe această nouă. Am așezat calculatorul, monitorul, tastatura, mouse-ul și am făcut mini setup-ul acesta pentru test. De asemenea, acesta este unitatea pe care am prezentat-o acum ceva vreme, este pe aici, pe undeva, dacă vreți să vă uitați. Ca un mic reminder asupra acestui calculator, avem un Intel 8700K fără overclock și am făcut un upgrade și la RAM. Avem două plăcuțe Fury HyperX de 8 GB fiecare, așadar avem dual channel acum. Yay! Și această placă foarte furioasă RTX 2080. Ok, s-au terminat și testele sintetice. În TimeSpy, scorul general a fost de 10.104 puncte, iar Graphics scorul a fost de 10.725 de puncte. Hai să vedem cât a scos și în Firestrike. În Firestrike, 22.487 de puncte scorul general, iar Graphics scorul este de 28.339 de puncte. Ceea ce este un scor destul de bun, este în marja de eroare pentru această placă. Am pregătit și puțin gaming și o să începem cu GTA 5. Iar aici în setări mergem la Graphics și am dat totul pe Very High, totul este pe inclusiv rezoluția, este 2K, rezoluția monitorului, refresh rate 144 de Hz, iar toate texturile și setările sunt date pe maximum. Advanced Graphics, am dat aici Extended Shadow Distance la maximum și Extended Distance Scaling. Un lucru foarte interesant despre placa aceasta, stă sub 50 de grade momentan. Momentan este la 45 de grade. Folosită în proporție de 90%, a scăzut. Așteptăm să se încarce scena următoare. În scena aceasta avem în jur de 70 de cadre pe secundă. Placa grafică este în continuare sub 50 de grade și este folosită în proporție de 97%. De asemenea, trebuie să vă reamintesc că jocul funcționează în momentul acesta, jocul rulează în momentul acesta la o rezoluție 2K. În schimb, dacă veți schimba rezoluția la Full HD, veți avea un număr de cadre mult mai mare decât ce am eu aici, adică în jur de 70 de FPS-uri. Și procesorul o duce bine, stă în 55 de grade, 30% este utilizat. De asemenea, în cazul în care ai un monitor cu o rezoluție mai mare decât Full HD și te joci GTA 5, poți să intri în setări și să selectezi MSAA X2 sau X4 și de asemenea să scazi calitatea ierbii. În felul acesta vei avea FPS-uri puțin mai multe și calitatea nu va fi scăzută radical, deoarece te va ajuta foarte mult rezoluția monitorului. De asemenea, cât timp a rulat testul sintetic sau, benchmark-ul din GTA 5, procesorul a avut o temperatură maximă de 66 de grade, iar placa video 58 de grade Celsius. Ceea ce este un lucru foarte bun, este o temperatură foarte bună, este răcită foarte bine de către aceste 3 ventilatoare cu care s-au laudat Asus și aparent au de ce să se laude, pentru că au făcut o treabă bună. Ne jucăm și puțin Fortnite. După cum putem să vedem, avem 124, 126, deci în jur de 130 de FPS-uri. Hai să mergem frumos pe drumul ăsta. Așa, toate sunt date pe Epic, deci toate opțiunile sunt date pe Epic și rezoluția este 2K. Placa aceasta video nu scârție absolut deloc. Am pe aici pe drum, ne uităm în sus, ne uităm și noi la cum arată iarba, arată bine. Per total, jocul se mișcă extraordinar de fluid. Momentan, placa video este
folosită în proporție de 98%, are o temperatură de 65 de grade și frecvența este de 1965 de MHz. Stau și mă întreb oare ce joc ar merge prost pe placa asta. Am ajuns să ne jucăm și CSGO. Acest joc nu este atât de demanding ca Fortnite sau, bineînțeles, GTA 5. După cum putem să vedem, avem 290, în jur de 290 de FPS-uri, iar placa grafică este în jur de 70% folosită, 10 tot sare, dar în medie este folosită în jur de 70%. Desigur, skill-ul meu în CSGO este egal cu 0, pentru că gaming-ul nu este una dintre abilitățile mele. Revenind la joc, lăsăm la o parte talentul meu născut de gamer. După cum am spus, jocul nu este atât de demanding pentru placa video. Cred că nici măcar nu-l simte. Am fi putut să ne jucăm și LOL, însă LOL nu este un joc atât de demanding. Se aseamănă cu CSGO-ul, așadar o să scoți tot peste 200 de frame-uri pe secundă. Iar dacă tot sunt la calculator, o să vă spun și prețul acestei plăci. Se învârte în jurul de 4500 de lei. Deci, pentru acest preț poți să ai a doua cea mai bună placă din lume pentru gaming consumer-based. Totuși, dacă ai de gând să cumperi această placă, îți recomand să ai și un procesor foarte puternic. Nu de alta, dar aceasta este deja o placă super puternică și dacă ai un procesor slab, nu vei putea să te bucuri de performanța maximă a acestei plăci grafice, deoarece va intra în bottleneck și mi-a scăpat protecția de la port. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru prețuri actualizate și linkuri utile. Salut!